Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Bine ați venit, dragii mei, pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc. Și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi, așa cum v-am obișnuit, voi face o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o urmăriți oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, un aspect important și anume de care trebuie să țineți cont, anume că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Vărsător. Desigur, dacă nu veți rezona poate cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi poate ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Și acum, dragii mei, toți cei care aveți soare, lună, Venus, ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Și am ales de început, pentru a vedea care este energia voastră în acest moment, să folosesc această carte magică și să vedem care este energia dragilor mei din Vărsător în acest moment când voi urmăriți această lectură. Și să vedem. Sunetul mării. Marea poate să fie foarte intempestivă și de asemenea poate să fie și pacifistă. Așa este și viața, plină de suișuri și de coborâșuri. După fiecare mare vine calmitatea. Curând, vânturile schimbării vor fi în favoarea ta, aducându-ți oportunități neașteptate. Dragii mei, se pare că unii dintre voi în acest moment sunteți într-o situație destul de agitată, aș spune. Sau ați avut în ultima perioadă situații în care acum era bine, acum nu prea mai era bine, acum iară era bine, adică exact cum sunt valurile unei mări, da? Se pare că vi se pregătește ceva, vi se pregătesc niște schimbări total neașteptate care vin în viața voastră, dar nu trebuie să uităm faptul că, indiferent când voi face de acum înainte, cel puțin, lecturile pentru voi, chiar dacă ele sunt atemporale, iar eu nu dau o limită de timp, totuși știm cu toții că de pe 19 noiembrie Pluton a intrat în Vărsător, așa că, dragilor, cel puțin la voi sau la cei care aveți planete în Vărsător, trebuie să vă spun că veți timp de 20 de ani, când va domicilia în această zodie, în zodia voastră, acest Pluton, vor avea loc transformări esențiale, da? Transformări și schimbări importante, da? Care te vor pune, cum să spun eu, în situații noi. Și se pare că nu ți se dezice de acest lucru nici în acest moment. Deci chiar și în lecturile atemporale în care eu nu dau o anumită limită de timp, pentru voi în mod special va avea această conotație a schimbării, da? Așa că schimbări care vin în viața voastră și schimbări total neașteptate, da? Așa că știți cum e cu mareele? Bun exemplu ne-a dat cartea magică, da? Mareele care, în momentul în care am avut ocazia să văd și nu odată, de mai multe ori, cât am fost în Anglia, cum sunt mareele, da? Retragerea și după aia cum se întoarce apa înapoi. Și vreau să vă spun că este pur și simplu, este o minune, este ceva ce este greu de explicat, dar se întâmplă. Așa și voi, o să aveți o perioadă de, dacă până acum ați fost un pic agitați,
cumva lucrurile încet își vor găsi așa o calmitate printr-o schimbare bruscă care apare într-un eveniment brusc care apare în viața voastră. Bun, haideți să vedem pe plan profesional pentru dragii mei din Vărsător și avem Marea Preoteasă. Marea Preoteasă care îmi vorbește foarte mult de, poate, de anumite invidii, de anumite bârfe, sau posibil de o surpriză plăcută pe care unii dintre voi o să o aveți. Dar faptul că avem atât lumea, avem 3 arcane majore, atât lumea cât și carul, asta mie îmi spune că toate aceste invidii, bârfe pe care le-ați putea avea la locul de muncă, nemulțumiri legate de viața voastră profesională, de cariera voastră, se vor sfârși. Se vor sfârși de ce? Pentru că vine lumea. Lumea care îmi vorbește de, în sfârșit, vezi și tu rezultate bune, în sfârșit poate obții acea călătorie în străinătate, poate sau la mare distanță de locul în care te afli în acest moment, în care tu poți obține acel job. În sfârșit, cumva se termină acest ciclu, această etapă din viața ta, care nu prea a mers bine din punct de vedere profesional. Faptul că avem și carul care iar la rândul lui vorbește de călătorii, deci mi întărește și mai mult acest lucru. Carul care vine cu schimbări de loc din punct de vedere profesional. Da? Și acea voință puternică și îți dai seama că de fapt depinde de tine ce vei alege. Da? Din punctul ăsta de vedere al carierei. Nu va mai depinde de altcineva. Nu știu, poate unii dintre voi se gândesc să-și deschidă propria afacere. De ce nu? Da? Deci există foarte multă hotărâre, există închideri de situații, de etape din viața voastră pentru a începe ceva nou și benefic pe plan de carieră. Acum, pe plan financiar, avem un 8 de monede. Un 8 de monede care îmi spune că cu ceva timp în urmă e posibil să fi primit un ajutor bănesc pe care tu îl așteptai de ceva vreme sau poate pur și simplu sau o problemă materială cumva și-a găsit un răspuns. Și-a găsit o rezolvare, da? În general, ai avut parte de o îmbunătățire care te-a făcut, și mare atenție, să fii foarte, foarte, foarte chibzuit cu bănuții. Da, avem un 4 de monede care îmi vorbește de stabilitate, da, din punct de vedere material, dar în același timp ne vorbește și de faptul că nu prea dai drumul ușor la bani. Da, cumva acorzi un pic mai multă atenție banilor decât în mod normal. Avem judecata care pe partea asta banilor îmi vorbește de posibil anumite documente favorabile pentru tine, nu știu, din contracte, din moșteniri, da, care chiar dacă nu sunt sume mari, contribuie la această stabilitate materială a ta. Acum, haideți să vedem pentru cei care sunteți într-o pereche, în dragoste. Ce vine pentru voi, dragii mei? Și avem steaua. Steaua care o perioadă, spune, destul de liniștită în relație pentru unii dintre voi. Ați avut cel puțin în ultima perioadă. Dar cineva aici este foarte manipulator. Nu știu dacă sunteți voi, nu știu dacă este persoana de lângă voi. Fiecare adaptează acolo în funcție de situația care o are. Cert este că la un moment dat, cu magul aici, într-adevăr îmi vorbește de manipulare. Ținând cont că avem și 5 de spade. Și aș spune că e posibil, acum, fără niciun fel de supărare, e posibil ca unele din aceste neînțelegeri să le provocați chiar voi. Să le provocați chiar voi, dar de ce? Pentru că voi sunteți o zodie de aer. Mai nu știu fiecare dacă aveți, de exemplu, din câte văd eu aici, cu steaua, aș zice că
Deci voi sunteți cei care sunteți conștienți că puterea stă la voi cumva. Da? Pentru că vă reprezintă pe voi steaua. Vă reprezintă zodia Vărsător. Și atunci, ceva, nu știu, orică vă luați, ca să zic așa, luați lucrurile prea în serios, cert este că vor apărea niște dezacorduri, niște conflicte pe care nu le puteți evita și trebuie să vă spun că sunt provocate de voi. De ce? Pentru că și 5-ul de spade vă reprezintă tot pe voi. Asta din opinii diferite. Din opinii diferite, fiecare o ține pe a lui, voi o țineți pe a voastră, perechea voastră o ține pe a ei și nimeni nu lasă. Nimeni nu lasă de la el. Și atunci, automat, certurile astea sunt inevitabile. Da, adică sunt foarte greu de evitat. Așa că, probabil că se cere un pic mai multă, cum să zic eu, mai multă înțelepciune. Oricum nu are nimeni de câștigat de aici. Nici că voi, nici că restul. Nici persoana voastră de interes. Avem un 10 de spade pentru cei care sunteți singuri. În această categorie intră atât persoanele care sunt divorțate, despărțite sau nu și-au găsit jumătatea, cum inclusiv intră și cele care poate, din cauza văduviei, ați ajuns persoane singure. Da? Fac această precizare, am făcut-o la toate zodiile ca să ne înțelegem, da? Și să știți că atunci când vorbesc de persoane singure, nu mă refer strict la o anumită categorie de persoane singure. Mă relaționez cu toate acele persoane care din mai multe motive au rămas singure, dar nu mai au o pereche. Și avem un 10 de spade. Dragilor, voi veniți după o perioadă în care ați fost, ca să zic așa, ați încercat poate o relație cu cineva pe care nu l-ați cunoscut foarte multă vreme, dar care cumva nu și-a ținut promisiunea. V-a dezamăgit profund, ați simțit așa că parcă vă înjunghe pe la spate. Și lucrurile au rămas așa, deci voi nu vă veți mai gândi foarte tare la această persoană, veți lăsa totul în urmă, nu mai prezintă interes pentru voi respectiva persoană. Iar cu acest cavaler de spade ar spune că veți căuta către alte zări, garantat. Veți căuta către alte zări, nici nu o să vă uitați înapoi. Cu toate că sentimente adevărate au existat. Cel puțin din partea voastră. Dar atâta timp cât probabil nu și-a ținut promisiunile, nu și-a ținut un compromis pe care poate l-a făcut vis-a-vis de voi, nu-i problemă, lăsați totul în urmă și mergeți înainte. Haideți să vedem ce mesaj are copilul interior din voi, acel copil care ne face să zâmbim câteodată și să ne purtăm copilărește, indiferent de câți ani avem. Grație. Acest mesaj spune așa: mișcă-te prin viață cu grație și eleganță. Lasă spiritul tău să strălucească. Este un îndemn, numai puțin. Mi se stinsese lumânărica. Bun, am rezolvat. Deci, este un îndemn de a... probabil care vine dintr-o sursă de demult, poate chiar de când erați voi copii, în care nu vreți să arătați lumii, de fapt, ce este în interiorul vostru. Și, sau poate nu ați făcut-o până acum. Dar cumva, acest mesaj vine cu... avem o parte de lumină, o parte de umbră, în care arătați lumii, cum să spun eu, acea față în care nu vă pierdeți demnitatea, da? Și pozați așa cu eleganță, chiar dacă lucruri negative vin în viața voastră. Cumva să nu le arătați, să nu vă expuneți, să deveniți vulnerabili. De ce? Pentru că avem o parte de umbră care îmi vorbește de
de blocaj și de lucruri care nu vor mai căpăta vreun sens. Da, cumva puteți fi atacați de tot felul de forțe negative, de energii negative, da? Așa cum bine am văzut, da, sunt persoane care bârfesc, care sunt invidioase, da? Și atâta timp cât te vede de multe ori la pământ, parcă hai mai aruncăm cu o piatră. Da? Cumva este un îndemn de a te ține drept, de a păstra verticalitatea și de a nu te lăsa. Da? Adică mișcă-te în viață cu grație și lasă spiritul tău să strălucească. Haideți să vedem ce mesaj divin au păstările pentru voi, dragii mei din Vărsător. Ce a sărit? Și avem papiul, care spune în felul următor: stai înrădăcinat și primește această cunoaștere și această nouă perspectivă care se îndreaptă către tine. Exact, stai vertical, dar nu te pierde și nu te lăsa în fața oricăror atacuri care pot veni asupra ta, fie ele verbale, fie ele de orice natură. Dar fie așa precum un copac bine înrădăcinat, pentru că în felul ăsta vei obține mai multă cunoaștere și vei vedea niște noi perspective care se îndreaptă către tine, vei vedea lucrurile într-o formă total diferită. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenția pe care mi-ați acordat-o și cu speranța că poate unii dintre voi, dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, eu vă aștept cu mare drag să vă abonați și să ne reîntâlnim de fiecare dată când fac o lectură aici pe canal. Trebuie să mulțumesc tuturor celor care prin amabilitate sau poate prin simplu fapt că poate v-ați regăsit sau v-au plăcut lecturile mele, au dat like, mi-au lăsat comentarii sau poate chiar au distribuit sau chiar s-au abonat, refac această invitație de a fi cât mai mulți și de a mări această comunitate frumoasă a florilor de lotos. Așa că, dragilor mei, nu uitați de like-uri, de distribuiri, de comentarii și, bineînțeles, până data viitoare, când ne vom reîntâlni, eu vă doresc să aveți multă energie pozitivă, să aveți multă verticalitate, să aveți multă lumină în suflete și în gânduri și, desigur, să fiți iubiți, dragii mei.